seara, prieteni! Am primit de la cineva un comentariu să fac încă o provocare cu niște dulciuri. Astăzi o să încercăm chipsuri, coțet și cele mai iuți din lume chipsuri și jeleuri și bani, mai ales după sucuri cu diferite gusturi de bomboane. Și hai să începem! Prima dată voi gusta din jeleurile astea, da, prieteni? Așa, hai să vedem. Eu gustăm. Foarte acru. Nice. Hai să punem înapoi. Hai să încercăm XXL Burger. Hai să luăm de aici. Uitați, cam așa arată XXL Burger. Hai să gustăm din el. Din păcate, nu pot mușca așa de bine din el, fiindcă e prea tare. Hai să încercăm altceva. Ăsta e foarte bun din partea mea și îi dau nota 10 și haideți să încercăm 100 de euro. Hai să tăiem cu foarfeca. Stai să iau ăsta de aici. Și am reușit să-l deschidem. Așa. Hai să gustăm din el. Să vedem ce gust are. E foarte bun. Are un gust fain. Fain, nu. Îi iau lui. Acum încercăm nova variantă de chipsuri coțet. Hai să gustăm. E oribil. Nu vă variantă să gustați și voi, fiindcă e foarte oribil. Acum scrieți în comentarii dacă vreți să mânc din chipsurile astea, Choco Chips. Hai să încercăm cu al doilea comigent. Ăsta e preferatul meu, chipsurile iuți. Cele mai iuți din lume chipsuri. Delicios. Acum vă prezint, te dau nota 10 pentru chipsuri. Și în caz, tată, vreți și voi să mâncați, vă recomand, tată, vă place să mâncați și vouă iute. Nu uitați să dați butonul de like și de subscribe și să nu uitați să apăsați pe butonul de canal, să vă abonați pe canalul meu și după scrieți în comentarii dacă vreți să încerc varianta de chips Choco și cele două băuturi de mai au rămas. Hai, Emilite, și tu cu părerea la jeleuri. Din păcate, câinele nu apreciază dulciurile, tătă a învățat mai mult cu mâncarea, să mănânce de câini. Scrieți în comentarii dacă vreți să scrieți în comentarii ce băuturi vreți să mai cumpărăm. Acolo jos, eu o să vă aștept să scrieți. Pa, pa! Pa, pa! Pa, pa!